Salut! În clipul de astăzi discutăm despre 5 greșeli frecvente ale motocicliștilor începători și nu numai. Bineînțeles că și eu am realizat aceste greșeli într-un fel sau altul. Tocmai de aceea am zis că ar fi bine să fac clipul de astăzi. Însă, înainte de a începe, vreau să menționez faptul că avem și un concurs. Este primul concurs de pe acest canal și sunt destul de entuziasmat în privința lui. Abia aștept să vă povestesc totul despre el, însă toate detaliile despre acest concurs vreau să vi le prezint la finalul clipului. Așa că rămâneți alături de mine până la final și o să vedeți despre ce este vorba. Bun, hai să începem. Prima greșeală despre care vreau să vorbesc astăzi este faptul că mulți dintre voi nu stăpânesc counter steering-ul, însă mergeți destul de tare pe curbe. Ți-ai luat permisul categoria A, ți-ai luat motocicleta, iar apoi dai tare până când vine primul viraj. Ești larg pe contrasens sau uneori chiar afară de pe drum. Sună cunoscut? E bine, află că mulți au pățit asta și de multe ori și eu am pățit chestia asta, mai ales la început. Tragi de ghidon, doar că motocicleta nu merge deloc unde ai vrea tu să meargă. Asta pentru că nu stăpânești counter steering-ul. Și dacă nu știi ce înseamnă acest termen și nu ai mai auzit de el până acum, atunci ar fi bine să cauți pe internet. Pune pauză, dă un pic de search și vezi că sunt foarte multe clipuri care explică această tehnică care este de bază în motociclism. Dacă ai întrebări, nu ezita să vorbești cu instructorul tău și de ce nu, chiar să mai mergi în poligonul moto să exersezi această tehnică sau, cine știe, orice altă tehnică care nu ți-e clară. Să știi că nu este absolut nimic rușinos în a merge iar în poligon și să exersezi anumite lucruri. Pentru că este un mediu sigur și nu se întâmplă absolut nimic dacă te duci acolo și exersezi. Și eu am ratat viraje la început pentru că nu înțelegeam tehnica asta de counter steering, însă am avut norocul să nu fac accident. Tu poate nu vei fi la fel de norocos, așa că ia-o treptat, evoluează în ritmul tău și pune întrebări acolo unde nu știi răspunsul. Bun. Următoarea greșeală este ceva mai controversată, dar este ceva ce văd destul de des, din păcate. Și anume, văd foarte mulți începători care abia merg ei pe motocicletă, dar se încumetă să care pasageri și de multe ori acești pasageri au echipament necorespunzător. Maxim o cască și aia luată din China. Fraților, nu e ok deloc. Pasagerii de obicei sunt foarte inconștienți și dacă îi lași, ei s-ar urca și în kilos pe motocicletă. Atenție, fetelor! Bine, până la urmă fiecare e liber să facă ce vrea, doar că în caz de accident, tu ești responsabil în fața legii. Și la început, când ai doar câțiva kilometri de experiență pe motor, șansele de accident când cari un pasager sunt chiar destul de mari. Mai ales că de multe ori ești tentat să te dai în spectacol în fața pasagerului și să mergi mult mai tare decât te ajută talentul tău din acel moment. Eu am luat prima dată un pasager după aproximativ 2-3 mii de kilometri de mers pe motocicletă și sincer, am făcut greșeli de care nu sunt deloc mândru. Așa că încercați să nu faceți ca mine și fiți mai inteligenți. Ok, am ajuns la greșeala numărul 3 și anume nu vă verificați motocicleta înainte de a pleca la o plimbare. Am făcut deja un clip pe tema asta și se numește 5 minute care îți pot salva viața. O să las un link mai jos în descriere. Însă, ideea de bază este că atunci când pleci la plimbare cu motocicleta, nu te sui pe ea, o pornești și dai bice imediat. Lasă motorul să se încălzească 5 minute pentru că, oricum, asta îi va prelungi viața motorului tău și cât timp aștepți să se încălzească, verifică, frate, vizual motocicleta pentru că nu te costă nimic. Uită-te la frâne, vezi dacă sunt urme de lichid în frână, verifică roțile, cauciucurile, verifică presiunea de aer, uită-te la lanț, verifică și tu de jocuri ciudate sau tot felul de chestii care nu ar trebui să fie acolo. Eu am căzut deja odată cu motocicleta dintr-o cauză de genul ăsta și dacă aș fi verificat poate cu mai multă atenție înainte de plecare, nu cred că mai cădeam. Așa că învățați din greșeala mea și a altora și aruncați un ochi pe aici pe acolo înainte de plimbare. Chiar te poate ajuta și uneori chiar îți poate salva viața. Bun. Următoarea greșeală este legată de panică. Panica în viraje, frânare violentă din cauza fricii și alte lucruri de genul. Multe accidente moto au loc din cauza greșelilor umane. Majoritatea acestor greșeli sunt provenite din cauza fricii și a panicii de moment. De aceea, încearcă să mergi, frate, la un ring care ți este potrivit ție. Cum știi că mergi prea tare? Dacă după o plimbare șaua motocicletei are culoarea maro, atunci ai mers mult prea tare. Glumesc. Dar serios acum, dacă vezi că în viraje ți-e frică și de multe ori ajungi să pui frână pe mijlocul virajului, lasă mai mare până nu-ți mai este frică. Crește viteza treptat, nu contează că ajungi cu 10 minute mai târziu la o destinație, important este să ajungi și să te bucuri de cât mai multe plimbări. Și încă o treabă importantă, să nu-ți fie frică să te apleci pe viraje. În cel mai multe cazuri vei rămâne de multe ori fără curaj înainte să rămâi fără aderență. Ok, și am ajuns și la ultima greșeală, care din punctul meu de vedere în România se aplică foarte des și este foarte des întâlnită, credeți-mă. Abia ți-ai luat permisul și imediat mergi cu grupuri moto sau alți motocicliști care merg foarte tare sau oricum mult mai tare decât tine. Asta înseamnă că va trebui să ieși din zona ta de confort, încercând să ții pasul cu ei și să faci lucruri care ție nu sunt confortabile. Și bineînțeles, bum, accident. Este foarte ușor, frate, să faci accident când mergi cu alți motocicliști, în special cei care nu înțeleg ce înseamnă să fie și începători printre ei.
Bun, dacă ești începător, primele drumuri fără singur sau maxim cu încă un prieten care va merge în ritmul tău și nu se va plictisi pe la jumătatea drumului, iar apoi să înceapă să-i dea tare. Eu am greșit și aici, însă nu vreau să intru în mai multe detalii. M-am greșit de foarte multe ori, mai ales la început, inclusiv în cele menționate mai sus și derivate din cele menționate mai sus. Este foarte greu. Greu să înțelegi cum merg lucrurile la început și ce înseamnă de fapt motociclism. Tocmai de aceea am încercat să fac clipul ăsta. Eu personal mi-am dorit de mic motocicletă, dar abia acum am început să înțeleg de ce și ceea ce mă atrage de fapt la motociclism. Bun, gata cu lucrurile serioase, hai să vă povestesc un pic despre concurs. Păi, este simplu, pentru că tot vine iarna, vreau să fac cadou unuia dintre voi o husă moto. Tot ce trebuie să faceți este să dați like la acest clip, bineînțeles să fiți abonat la acest canal și să lăsați mai jos un comentariu cu o poveste amuzantă pe care ați trăit-o recent și să fie legată de motociclism, bineînțeles. Ok, gata, ăsta e clipul de astăzi, sper că v-a plăcut, până data viitoare, dați-i tare, pa!